Ce-s cu țurțuri de o săptămână la gură. Stau de o săptămână cu țurțuri. Na. Să nu vă gândiți vreodată să vă trebuiască alergare la cercul polar, că aici nu a venit încălzirea globală. Nie. Ultima dată când m-am întors de la cursa asta, m-am întors destul de distrus pe partea de sănătate. Vreo două luni de zile m-aduc aminte că mi era foarte greu ca să urc unde stau la etajul 1. Deci m-am recuperat foarte greu. M-am recuperat singur, m-am recuperat fără să am habar și cred că clinica Polaris mă va ajuta foarte mult ca să pot să termin și proiectul pentru anul acesta. Cu cât au fost alergările mai lungi, cu atâta provocarea mea a fost mult mai mare și începeam să mă descoper. Și cursa de la Cercul Polar a fost și prima cursă care m-a îngenunchiat efectiv la propriu. Deci am căzut în genunchi și am zis, bă, gata, aici e sfârșitul. Și la un moment dat a început să devină, nu a mai fost o competiție, a fost o supraviețuire. Deci te ridicai, te duceai să nu mori acolo de frig. Bun, cam asta este poziția în care stau, o folosesc în loc de cafea dimineața. Este trezirea mea la prima oră. În 6 zile am dormit în jur de 7 ore și undeva la 14 ore m-am odihnit. Dar odihna a însemnat aia. Mi-am schimbat hainele, am încercat să-mi pansez degete, degerate și toate astea. De exemplu, la degetele la picioare au fost cel mai rău, mi se vedeau deja oasele. Mă aduc aminte anul trecut când câinii dormeau aici lângă mine și eu undeva mai încoace și la un moment dat apare mama și zice, ce faci mai aici? Zic, mama, mă antrenez. Zice, no, eu nu mai înțeleg antrenamentele astea. Zice, cum să dormă pe temperaturile astea afară? Dar dormit afară este foarte important pentru că plămânii trebuie să se obișnuiască cu temperatura de afară. Și atunci, înainte, cu 3 săptămâni, 1 de zile, mă mut din casă pe terasă. Pentru Tibi e foarte important ca aceste competiții în care s-a lansat să nu lase urme pe corpul său, să nu îi taie continuu din starea de sănătate, ci să fie suportate mai ușor. Am analizat împreună planul de antrenament, partea de nutriție care ține de obiceiurile lui care erau deja formate și, în al doilea rând, să nu uităm că niciodată nu poți să prevezi ceea ce se va întâmpla într-o astfel de probă, câți oameni se duc să reziste la minus 50 de grade. Și toate aceste lucruri duc la un necesar mare de recuperare, exact ceea ce ne dorim noi să facem pentru el. Recuperarea lui a fost destul de dificilă după prima probă, motiv pentru care ne-am și încrucișat drumurile și ne dorim să-l ajutăm ca, pe de o parte, să fie mai bine pregătit la intrarea în competiție și, pe de altă parte, să se recupereze mai repede. Faptul că are curajul acesta deosebit de a se întoarce acolo arată determinarea lui. Din punctul meu de vedere, este foarte importantă și se pliază foarte mult pe ceea ce ne-am dorit și noi de la pacienții noștri. În momentul în care un om are voința necesară și are drive-ul necesar pentru a ajunge dincolo de limitele lui, poate să evolueze. Și poate să evolueze nu doar o singură dată, ci toată viața. De data asta o să-mi fac un program mai structurat un pic ca să nu mai ajung la halucinațiile. La un moment dat eram, de exemplu, în desene animate. Deci alergam între un nor de fluturi mov cu aripi rotunde. Și tot timpul alergam în el. Încercam să închid ochii, ziceam, bă, există aici fluturi? Că la un moment dat nu mai îți dai seama dacă e real sau nu e real. Și atunci închideam ochii și fluturii erau mai clari și mai faini. Mama e fanul meu. Mama e fanul meu numărul 1. Mi-au făcut de data asta și mănuși de lână. Nu, am zis că dau și o vestă să joie cu el, să nu-i fie frig.
Eu i-aș da multe, i-aș da și cu joc și mai multe și alea, dar nu știu ce vrea el să-și ducă. Și vrea el să-și pui în săniuța aceea care să o tragă după el.